Patru agenți de poliție din cadrul Inspectoratului de Poliție Județean Hunedoara au fost reținuți de ofițeri din cadrul Direcției Generale Anticorupție. Cei patru polițiști de la rutieră sunt cercetați pentru comiterea infracțiunii de abuz în serviciu și complicitate la abuz în serviciu. Potrivit anchetatorilor, ei au oprit în trafic un fost comandant al Poliției Municipiului Petroșani, care s-ar fi aflat sub influența băuturilor alcoolice. Polițiștii în cauză au simulat doar testarea bărbatului, împiedicând în acest mod tragerea la răspunderea contravențională sau penală a respectivului conducător auto. Din cercetările efectuate a rezultat faptul că în seara zilei de 16 martie 2023, unul dintre agenții de poliție a oprit pe raza municipiului Vulcan un autoturism condus de fostul comandant al Poliției Municipiului Petroșani, despre care exista suspiciunea că s-ar fi aflat sub influența băuturilor alcoolice. În aceste împrejurări, cu intenție și cu scopul de a nu constata comiterea faptei ilicite, reprezentată de conducerea autovehiculului pe drumurile publice sub influența băuturilor alcoolice, agentul de poliție nu l-a testat pe acesta cu aparatul etilotest pentru stabilirea concentrației de alcool în aerul expirat. Totodată, ajutat de ceilalți trei agenți de poliție, acesta a simulat o verificare a conducătorului auto cu aparatul etilotest, astfel încât să ateste valoarea zero a nivelului de alcool în aerul expirat, făcând astfel inutilă o eventuală recoltare de probe biologice de sânge, necesară pentru stabilirea științifică a concentrației de alcool în organism și împiedicând în acest mod tragerea la răspundere contravențională sau penală a respectivului conducător auto, au informat reprezentanții Direcției Generale Anticorupție. Cei patru au fost reținuți pentru 24 de ore, fiind prezentați ulterior magistraților Tribunalului Hunedoara cu propunere de arestare preventivă. Și în cadrul Inspectoratului de Poliție Județean Hunedoara a fost demarat o anchetă internă. Nouă nu ne rămâne decât să ne dezicem de astfel de incidente, să spunem, pe care noi le considerăm excepții, nu le considerăm nici de cum o obișnuință sau o regulă. Chiar și pe noi ne afectează astfel de situații, nu doar ca și imagine, ci și în plan personal. Aici vorbim deja despre o anchetă penală, dar pot fi și fapte de natură disciplinară, bineînțeles, pentru care Biroul Control Inter se sesizează și efectuează activități. În cazul de față, activitatea de cercetare penală este prioritară și, prin urmare, se va finaliza această anchetă și, dacă va fi vorba despre o măsură de a fi arestați preventiv acești polițiști, bineînțeles, atunci se va merge și la suspendarea raportului de serviciu. Dacă vor fi condamnați pentru astfel de fapte comise cu intenție, bineînțeles, se poate aplica, sau cu siguranță se va aplica măsura de a fi excluși din sistem, de a fi eliminați din serviciu pentru fapte comise cu intenție și de o astfel de gravitate de natura celor de corupție.